Domnule director, ce ne puteți spune despre situația RATC-ului în momentul de față și ce planuri aveți pentru sezonul estival? Dacă vă referiți la situația economică, este extraordinar de proastă. Este extraordinar de proastă. În principal, datorită conflictului, pot să spun, dintre RATC și Casa Județeană de Pensii, care de iaca se fac 3 ani, zilele astea, nu ne plătește banii aferenți gratuităților pentru deportați. Sunt în joc peste 80 de miliarde, eu vorbesc în bani vechi, pe care Casa Județeană de Pensii nu îi plătește. Avem 4 procese pe rol, am câștigat 2, le vom câștiga, dar până le vom câștiga o să ne chinuim. Nu trebuie să speriem însă călătorii, nu se va închide regia din cauza aceasta. Dar financiar o ducem greu. Nu vom mări nici prețul biletelor și abonamentelor. Dimpotrivă, venim cu un produs nou și chiar acum când dumneavoastră îmi luați mie interviu, chiar astăzi, în momentul ăsta, ați avut o inspirație, am introdus în circulație la vânzare abonamentul pe o zi, valabil 24 de ore din data compostării și pe 7 zile. 7 zile din momentul în care îl cumpără până inclusiv a 7-a zi. Îi se pune o datieră pe abonament. Sperăm să aibă un succes. Deja am înțeles că sunt foarte mari cereri la casele de bilete. Este un lucru bun. Asta este un lucru bun, da, pentru călători. O veste bună este iarăși, noi vom închiria ca și anul trecut 4 etajate la București. Dacă veți vedea și vă veți plimba prin București cu etajatele, să știți că sunt ale Regiei de Transport, într-un parteneriat cu RATP-ul, omologul Regiei de Transport, iar celelalte 6 vor intra, începând cu 1 iunie, în circuit pe relația Constanța-Mamaia, ca și în anii anteriori. Nici acolo nu mărim tarifele. Asta ar fi, știu, o vestea bună pentru constanțeni și pentru turiști. Nu se măresc tarifele, cu toate că prețul motorinei a crescut, prețul la piese a crescut. Încercăm să supraviețuim prin forțe proprii.